Bă, deci nu mă lasă poliția! Lăsați-mi fata, că e minoră și e singură, n-am ce să fac! Băi, că ăsta e minoră, lăsați-mi fata! Băi, lăsați-mi fata, nu suceți mă la că eu mă urc singur, merg la poliție! Lăsați-mi fata că e minoră, nu speriați copilul! Și a fost accidentat de aici și din spital azi! Creierul, stați dumneavoastră! Unde vreți? M-am spus să ia curent. Bun, deci... Mai mult fata, o... Stai jos pe aici, pe cum zic. Filmați, bă, toate astea abuzurile astea. Deci, spune cu telefon. 3 0 Dați-mi mașina acum așa, dar băi, închide telefonul, te rog frumos. Bă, ce-i mă? Dă-i mă drumul de aici, dă-i drumul de aici, mă. Băi, ce faceți, mă? Arătați și pasta mică la poliție. Lăsați-mi fata că e minor, nu speriați copilul. Băi, ce s-a întâmplat, Lorena? Cine te-a lovit? Ia stai, mă, așa. Am tras de mâini poliția! Poliția te-a tras de mâini? Astea sunt abuzuri care ne fac ăștia. Ea e minoră, trebuie să intri sus cu ea? Dacă era lui Beatrice, mă. Uitați ce tremură. Gata, Lorica. Păi se poate așa ceva?